i-am făcut calculul. Suma încasată de Ionuța Iftimoaie pentru 13 săptămâni la Survivor. Suma primită de la ProTV e colosală. Ionuța Iftimoaie, 44 de ani, a părăsit Survivor România 2023 fără ca cineva să se aștepte. Paparazzi Cancan Can, rol au prins pe faimos pe aeroport, când se întorcea din Republica Dominicană. Fostul kickboxer a avut parte de o eliminare neașteptată, iar toți fanii emisiunii de la ProTV au rămas masca atunci când au auzit că și-a luat adio de la premiul cel mare. Ionuța Iftimuaia a abandonat Survivor România, iar paparazzii cancan rol au prins pe aeroport. Când se întorcea din Republica Dominicană, vezi aici imaginile. Fostul mare sportiv a fost în același avion cu rivalul său din competiție. Nimeni altul decât Camara. Cei doi s-au evitat cât au putut și chiar au ieșit de pe otopeni la 30 de minute unul față de celălalt. Faimosul era de nerecunoscut, a slăbit enorm, iar starea lui de spirit nu era tocmai una bună. Fanii producției de la ProTV s-au întrebat care este motivul plecării lui, pentru că nu era nici accidentat, nici propus spre eliminare. Totuși, cu trei zile înainte de a ajunge în România, Aiftimoaie spunea că își dorește să părăsească jungla dominicană. Îmi pare rău că nu m-am cerut afară. Trebuia să o fac, trebuie să o fac. Nu mai suport. Nici cum nu e bine, spunea Ionuța Iftimoaie, zilele trecute. Proteve a încercat să țină totul secret. Însă nu i-a ieșit. Câți bani a încasat Ionuța Iftimoaie de la Survivor România? Chiar dacă a părăsit emisiunea vizibil supărat, fostul sportiv n-a plecat acasă cu buzunarele goale. Acesta a petrecut 13 săptămâni la Survivor și s-a ales cu bani frumoși pentru efortul depus în Dominicană. În fiecare săptămână, faimosul a încasat 4.000 de euro. Așa că, ai a ajuns în România cu conturile pline. A câștigat numai puțin de 52.000 de euro. Săptămâni la rând, faimosul a dus lupte crâncene pe trasele de la Survivor și avea speranțe la Marele Premiu. Lucrurile au luat o întorsătură neașteptată și iată că și-a luat adio de la competiție înainte de marea finală.